Bună ziua! Antonio, vreau să ne spui și nouă astăzi, dintre cele două meciuri, câștigătoarea, cele două finale, Euro 2024 și care e următoarea? Copa America. Ok, bun. Hai să vedem. Cine joacă finala Euro 2024 astăzi? Anglia-Spania. Cine va câștiga? Cine crezi tu că va Anglia. câștiga? Crezi că câștigă Anglia? Da, Un scor ne puteți spune? da. O să zicem 2-0 Anglia. 2-0 pentru Anglia? Da. Vai de mine. Și marcatori? Cole Palmer și Phil Foden. Da? Ok. Și următoarea finală, care o avem? Este de la Copa America, Argentina versus Columbia. Vai de mine. O să zic 3-2 Argentina. 5 goluri se vor marca? Da. Și marcatori? Cine Messi, crezi? Da. McAllister Da. și Romeo de Paul. Rodrigo de Paul. Rodrigo de Paul. Ok. Și de la Columbia? De la Columbia, James Rodriguez Da. și Cuadrado. Ok. Bun. Bine, domnul Antonio. Deci avem, dragii noștri, avem Anglia-Spania 2-0 Anglia. Marcatori, cine ai zis? Phil Foden Și Cole Palmer. și Cole Palmer, ok. Argentina-Columbia, finala Copa America, care este la 3 dimineața. Avem 3-2 scor corect pentru Argentina. Marcator Messi, McAllister și Rodrigo de Paul, ok. Și de la aia Cuadrado și James Rodriguez. Ok, hai să vedem, domnul Antonio, așteptăm părerile voastre, copii, comentarii și să vă abonați la noi, să vă aflați mai multe despre Antonio.